Salutare tuturor, eu sunt Edi Legendary și astăzi o să ne jucăm Brawl Stars, da, oameni buni. Dar înainte să începem să ne jucăm, vreau să îl susțineți pe Nociv, este un gamer, la fel ca mine, este foarte tare, acum este live pe Steamcraft. Steamcraft este o platformă care vezi în fiecare zi sau când postează acel om live-ul. Și l-am pus și eu Popoco într-un mod foarte excentric, cum să zic așa. Așa, ce vreau să zic, să susțineți, să dați like, să vă abonați, nu contează, dar să susțineți pe Nociv, pentru că face o treabă excelentă. Astăzi sunt aici cu fratele meu, George. Bună ziua tuturor, eu sunt George și acanați-vă la Edi, pentru că Nociv este un raton foarte drăguț pentru mine. Da, și el îl susține pe Nociv, e cam prost, el nu știe nimica, e cam prost cu dudulica. Bine, v-am păcălit, mă. E cel bun, el nu face gaming, decât ăsta micu e cu mine, Robi îl cheamă, e cu mine și ei de când mă susțin aici. Nu știu dacă George o să facă un canal de YouTube, da? O să-mi ia telefonul și o să filmeze cu el. O să mai filmeze când nu sunt eu acasă. Și da, ce vă spun să vedem. Am spus că jucăm cu... am spus că jucăm cu ăla, dar n-am mai jucat cu... Da, pot să-l găsesc aici? Ia să vedem. Nu știu cum îl chema, Friends, ia. Nu. Net, IC, Leons, uite aici. Vreau să joc cu Leons. Ba, nici că nu mă trebuie. Ia, trebuie să o aibă pe Crosa, normal, că are pe Crosa. Pe bate le cumpăra cu... Da. Hai să vedem pe cineva care știe mai bine, mai mult. Ia. O, da. Ce spui, mă? Ce-o scrie, mă? Ce-o ăștia-i bine, în afară de... Ia. Nu iubit pe cineva. Așa, după cum a zis, susțineți-l pe Nociv. Acum o să dăm drumul la videoclipul nostru și o să ne jucăm. Bă, în fiecare să scrieți în comentarii cu cine să mă joc. Și eu să aleg, o să văd cu cine să joc. Nu te lăsă decât o dată pentru că... Da. O am pe Jessie la Power 3. Ce astea sunt? Hai mă, căpău. Wow. Mai mult îmi place pe ăsta. Altul nu-mi place. De parcă era unul cu cavaler. Uite aici. E cavaler. Și... Trei skin-uri. Asta și cel normal. Bun. N-ați zis nimica. Fratele meu. Bun, cred că o să dau mai încet pentru că voi o să auziți prea tare și nu o să mai mă auziți pe mine. O să dau mai încet ca să mă auziți numai pe mine. Hai să jucăm cu Poco, dacă tot îl avem.
pe Cocolinul. Că când și eu când fie bine, eu pun la gură și el la trombon, la chitară și la trombon. Bun. E rară, după cum vedeți. Așa. Bun, o să le aranjăm cum erau. Așa, nu erau așa. Ne dau să aranjăm cu asta prima. Dan Carl. Pare bine. Bun. Așa, au. Părul meu mă doare. Bun, hai să jucăm un solo. De ce nu? După aia joc cu Penny, pentru că v-am spus. Primul meu episod a fost de Brawl Stars și am picat și mi-a picat-o pe Penny. Cred că a fost 5 episoade de 5 episoade. 5 episoade. Pentru că eu v-am spus, acum am apucat de gaming. Poate să avem mai multe. N-am o vină în cap. Pentru că dacă nu îl prind... Da, mi-a dat-o toți, bă. Ce de rușinat sunt, bă, uite, bă, ce supărat sunt. Bine, jucăm cu Penny. Mai zi, mă, și tu, George, ceva. Fratele meu, George, nu mai zice nimic. E surd, bă. Mai zi, mă, ceva. Mai zi și tu, bă, uite aici. Da. O, avem Franculețul. Franculețul vieții. Ia. Nu știe? Cred că... Uite pe Pam. Pam. Așa zice ea. Pam. Bun, mai mult am vorbit, bă, decât să mă joc. Hai să vedem. O, bunul acolo. Toți morții, mă. Hai, mă, n-am putut. N-am putut să scoatem la cap. Ha! Bine. Jucăm cu bolii. Go cu tobor. The bull, nu zice the burger. The ball. Go cu tobor. Deci din 3 de astea am făcut unul. Bă. Pe bă. Tu de rea ești, mă. Așa, dă-i. Bă, te vină încă. Uite, mă. Dar nu mai ga după mine. Bine. Come uite-l pe bol. Bine, mi-a dat-o. Cel mai mult se joacă bul pentru că vă dați seama. Și am zis că fac până la Brawl Box-ul ăsta. Dar cred că nu o să pot. Când o să am 1000 de trofee,
dăm petrecere. Nu se poate, va arăși fața mea. Deci va arăși fața mea, nu contează, dăm petrecere. Păi da, cred că dăm petrecere așa. Dăm petrecere cu Brock. Da, o să jucăm... Păcat că nu știu cum să fac live, dar cred că o să învăț. Așa. Nu jucăm cu Ana pentru că, scuze-mă, Ana, poate știi, uita-mă. Bun. Așa. Am înregistrat-o pe... Cum să zic eu, hai mamă, sunt atât de prost. Pe... Dacă sunt mai aproape de headshot mai tare. Vezi? Avem un creu. Avem creul. Bun, creule. O, bun acolo, bun. Gomer, uite-l pe bul. Bă, dar cum o facem, mă, ei? Exit, minus 3, bă, încă o dată. Hai, dată-mă. O, acolo două, bun. Da, să mi se încarce muniția de tot. Totul, da. Bam! Una. X. N-avea nici ce face. Sunt cel mai prost, deci eu pic ultimul. Mai jucăm meciul acesta și după aia vă spun la revedere, pentru că de ce nu? Hai să vedem. Oh, nu mă bag, nu. Hai să mă iau și eu pe ăsta. Bam. Sunt luat-o, m-am turlit-o. Bă, dar n-am mai jucat de mult cu... Cum se numește, mă? Nita. Cred că o să joc cu Nita. Știe lumea să joace. Plus un trofeu. Păi cam atât a fost și cu episodul acesta. Cred că o să pun ca titlu, nu știu, m-au bătut proștii. Asta cred că o să pun. Da, păi eu am fost Eddie Legendary. V-am pupat pe portofel.